Vă salut, dragi locuitori ai municipiului Chișinău. Acum pot spune cu fermitate că municipiul Chișinău devine un șantier mare și tot mai multe proiecte le avem în realizare în toate sectoarele din municipalitate. La fel ca și în suburbiile capitalei, în area metropolitană, în localitățile din preajma Chișinăului. Vreau să anunț că în această săptămână au startat lucrările pe Albișoara, un proiect foarte mult așteptat de toți locuitorii municipiului Chișinău. Reiterez, este un proiect de reparație curentă, mentenanță, dar cu foarte multe implicări. Curățirea albei râului Bâc, curățirea gurilor de captare și țevilor de canalizare, cu amenajarea trotuarelor, carosabilului, iluminat stradal, mobilier, stații de așteptare și multe alte lucruri. Vrem ca proiectul să fie realizat în acest an cap-coadă și ca toți locuitorii municipiului Chișinău să poată să se bucure de o nouă stradă la sfârșit de an. Decizia de a iniția lucrările vine urmarea discuțiilor cu șeful statului, Igor Dodon, și alocațiile vin pe partea bugetară din acele 100 de milioane. 65 de milioane sunt pentru strada Albișoara. Aceste sume sunt complementate de multe alte cheltuieli pe care le va realiza municipalitatea. Am zis, proiectul este peste 100 de milioane de lei cumulativ și vrem ca aceste lucruri să fie efectuate calitativ. Vom avea responsabile pe șantier, monitorizare zilnică, prietorul am zis să înceapă ziua cu strada Albișoara, iar cei care vor realiza lucrările prost, nu de Doamne, sau necorespunzător standardelor de calitate, vor răspunde inclusiv prin demisie. Un alt obiectiv important care a startat în această săptămână este reparația trotuarelor pe străzile Pușkin și Bodone, pe ambele părți, și cred eu că este la fel un proiect mult așteptat de către municipalitate. Aici avem o sumă de aproximativ 22,8 milioane lei, suplimentată de municipalitate pe alte lucrări care urmează să fie făcute, cele care nu sunt de pavare, de exemplu iluminatul sau iluminatul artistic, zonele verzi, sistemul de irigare. Și ne dorim ca inclusiv acest proiect să fie făcut cap-coadă în acest an. Vreau să le mulțumesc tuturor celor care au acceptat să participe în acest proiect. Vrem ca lucrurile în centrul Chișinăului să arate frumos, confortabil și bine făcute. Este un alt proiect pe care l-am agreat cu șeful statului și aceste surse, la fel, fiind din bugetul de stat. Vreau să știți că pavajul va avea în proporție de 70-30 culoare preponderent albă versus cea neagră. În această zonă vom avea și difrișele a unor arbori și arbuști și vreau ca să atenționez lumea că se face în baza concluziilor specialiștilor în domeniu. Sunt mai multe întrebări din partea locuitorilor municipiului Chișinău, de ce n-am făcut în primăvara acestui an sau n-am startat lucrările exact cum se întâmplă pe creangă sau alte porțiuni de drumuri. Suntem în proceduri birocratice importante, asta înseamnă că trebuie să determinăm lucrările pe de o parte de proiectare, pe de altă parte de licitații publice. La fel, în amplă reconstrucție este parcul la izvor, cum ziceam, toată zona celor prime două lacuri, inclusiv stadionul care urmează să fie dat în exploatare, despre care încă jumătate de an în urmă nimeni nu credea că am putea să-l realizăm împreună cu Federația Moldovenească de Fotbal și în parteneriat cu FIFA. Iată că aceste lucrări sunt practic spre finalizare. Pe lângă stadionul pe care îl avem împreună cu Federația Moldovenească de Fotbal, sunt alte 11 stadioane planificate în această zonă, volei, basket, fotbal, fitness și piste pentru bicicliști, piste pentru alergători. Vrem ca zona să devină, repet, una dintre cele mai frumoase și atractive pentru sportul de masă, dar și sportul de performanță. La fel, ample lucrări de reconstrucție avem și în parcul Alunelu din sectorul Buiucani. În toamna acestui an aceste lucrări vor fi finalizate, va fi unul dintre cele mai frumoase parcuri din capitală. În această săptămână am inspectat mai multe lucrări și șantiere în fiecare sector. Repet, orașul are zeci de proiecte astăzi în derulare. Și aici vreau să mă refer doar la câteva, bulevardul Mircea cel Bătrân, aleea principală, sunt câteva lucrări care au intrat în fază finală, au finalizat lucrările de licitare a iluminatului, irigării, mobilierului urban și
în scurt timp toate aceste lucrări vor fi realizate. Sunt practic spre finalizare lucrările de asfaltare și amenajarea trotuarului pe strada Zilinski, dar și alte proiecte care sunt în sectorul botanic, cum ar fi bibliotecile publice sau scoaruri, parcuri, amenajare în Valea Trandafirilor, unde am cerut să fie făcută regulă, inclusiv în ceea ce ține de ghirieti, construcții capitale, și priatorii vor purta răspundere pentru neconformitatea unor sau altor lucruri. Vă invit, apropo, să vedeți cum au evoluat lucrurile cu pictura murală la telecentru, la pod. Sunt practic spre finalizarea acestei lucrări. Vom instala și iluminat ca să dăm mai multă valoare. Tot în această săptămână au fost aprobate mai multe procese de reforme a diferitor direcții din municipalitate, în special crearea direcției economiei, comerț și turism, repet, turism, pentru a da valoare acelui potențial pe care îl are municipiul Chișinău. Tot în săptămâna curentă au fost definitivate lucrurile cu privire la conceptul de modernizare a pieței centrale și este inclus ca unul din subiecte prioritare pentru săptămâna viitoare a Consiliului Municipal Chișinău și eu foarte mult sper că toți consilierii vor accepta acest concept de modernizare și vom putea procede la modul practic modernizarea pieței centrale, parcări, zona internă, dar și multe alte lucruri care se includ acolo, dar și nu numai acolo. Este vorba despre potențialul de piețe în sectoare. Am vrut să spun că tot în această săptămână a fost aprobată strategia cu privire la procedura de negocieri cu Berdu și BIU, băncile europene, de creditare, grantare a proiectului pe deșeuri solide. Ziceam că după ce am rezolvat problema destul de mare care a fost la Țânțăreni, am atenționat că avem nevoie de dezvoltare pe acest domeniu, iar domeniile de intervenție ar fi poligonul de la Țânțăreni, pe amenajarea și modernizarea acestuia, conservarea poligonului de la Bubuieci, dotarea tehnică a nemijlocit întreprinderii municipale autosolubritate cu mașini, cu tot ce este necesar, și sortarea deșeurilor în consecință. Acum suntem în procedură deschisă de negocieri și eu sper foarte mult că toate aceste aprobări le vom avea în termen și vom putea să fim mai eficienți din această perspectivă. Ne dorim cât se poate de curând copiii să ajungă în condiții normale la grădiniță și școală. Sunt aprobate conceptele, planurile, metodologiile, se fac instruire în această privință, începând cu managerii instituțiilor până la fiecare persoană care activează în grădinițe sau școli, și suntem gata să redeschidem ușile, dar vrem ca toate măsurile de precauție să fie în această privință luate. Reiterez, peste 100 milioane lei au fost cheltuiți sau se cheltuie în acest an cumulativ pentru reparația curentă sau capitală a instituțiilor educaționale din municipalitate. Vrem ca aceste reparații să fie calitative. A fost lansată etapa 2 pentru proiectul Educație Online, un proiect cu milioane de vizualizări astăzi a acelor lecții, atât pe intern cât și pe extern. Și toată echipa primăriei, la nivel direcției, este concentrată pentru a realiza etapa 2 cu succes. Avem pedagogi astăzi și din țară, nu doar din municipalitate, grație acordului cu Ministerul de Profil. Apropo, repet, sunt cei mai buni pedagogi, sunt lecții care au avizori din rândul altor pedagogi. Plus, avem educație parentală, sfatul pedagogului, sfatul psihologului. Practic toate manualele avem în format electronic. Vă invităm, indiferent dacă vreți să vă recapitulați ceva sau să cunoașteți lucruri noi. Tot în această săptămână am insistat foarte mult să fie grupuri de supraveghere tehnică create pe toate proiectele, suplimentar la acele pe care le avem pe responsabilizarea în sectoare sau regii specifice, la fel și în fiecare instituție educațională unde s-a făcut reparație. Am atenționat managerii, am atenționat pe de altă parte șefii de sectoare pe educație, dar și agenții economici, că dacă lucrările vor fi făcute prost în unele sau alte instituții, și avem astfel de semnale, vor fi aceste persoane sancționate, inclusiv până la demisie. Iar celor care eventual se gândesc că lucrările pot să fie făcute necalitativ, nu contează de domeniul care ar fi, îi atenționez că există prevederile nu doar a codului muncii, și vor fi sancționați. Oamenii așteaptă de la noi
calitate. Oamenii așteaptă de la noi responsabilitate și eu sunt foarte determinat să asigurăm acest lucru.